Și văzând Iisus credința lor, a zis: Fiule, iertate îți sunt păcatele tale. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, iubiți credincioși, din mila Bunului Dumnezeu, ne aflăm într-a doua săptămână a postului mare. Am trecut aceste 14 zile de post, de curățire sufletească. Este perioada când fiecare dintre noi ar trebui să ne uităm cât mai des pașii noștri către Sfânta Biserică și să căutăm ca în aceste zile să facem cele bine plăcute lui Dumnezeu. În această binecuvântată zi, a doua duminică a postului mare, numită Duminica Sfântului Grigorie Palaman, mitropolitul Tesalonicului. S-a citit pericopa evanghelică de la Marcu și anume una dintre minunile săvârșite de Mântuitorul Hristos, vindecarea unui slăbănoc. Și zice că Mântuitorul, propovăduind Evanghelia sa, la un moment dat ajunge într-o localitate Capernaum, unde găsește de cuvință să predice cuvântul său într-o casă și aflând cei care îl așteptau în acele locuri, aflând de venirea lui, s-au adunat cu toții așa încât s-au umplut casa unde era Mântuitorul, propovăduind cele ale Evangheliei sale. Și auzind unul dintre bolnavii locului aceluia, care dorea foarte mult să îl vadă pe Mântuitorul, să primească tămăduire de la el, fiind cu o credință puternică, deoarece știa că dacă se va prezenta în fața Mântuitorului, va fi vindecat. Ajutat de 4 inși, de 4 persoane, a venit ca să fie vindecat de Mântuitorul. Dar negăsind loc și negăsind posibilitatea de a intra în casa unui Mântuitor predica Evanghelia sa, acești 4 care îl purtau pe patul lui au găsit de cuviință ca să desfacă acoperișul casei unde se afla Mântuitorul predicând și în felul acesta să ia în mijlocul mulțimii în fața Mântuitorului pentru a fi vindecat. Și ne spune Sfânta Evanghelie că Mântuitorul, văzând credința lor, adică celor care l-au adus pe acest slăbănoc, i-a spus slăbănocului: iertate sunt păcatele tale. Dar deoarece, fiind înconjurat de cărturari și de farisei timpul aceluia, și știindu-le gândul că ei cârtesc, zicând în gândul lor: oare cine este acesta care iartă și păcatele? Ei nu credeau că Mântuitorul Hristos este Fiul lui Dumnezeu, cel care avea să vină să aducă mântuire neamului omenesc. Ei credeau că El este doar un proroc sau este o persoană care înșală lumea, acești evrei, acești legi vechi. Și atunci se gândeau ei în gândul lor: cine este acesta care își permite să spună așa niște blasfemii, zicând că iartă păcatele cuiva. Și atunci el, știind dinainte gândul lor, zice: ce mai este ca să spui: ia-ți patul tău și umblă să iertate sunt păcatele tale. Dar ca să știți că Fiul omului are puterea să ierte păcatele, a zis: ia-ți patul tău și du-te la casa ta. Iubiți credincioși, Sfinții Părinți sau scriitorii bisericești, comentând această pericopă evanghelică, această istorioară sau această vindecare minunată acestui bolnav care a venit în fața Mântuitorului, spun că este ca un peisaj sau ca un film care prezintă spovedania, Sfânta Taină a spovedaniei. De ce? Deoarece această vindecare sau această îndrăzneală care au avut-o cei care l-au adus pe cel bolnav în fața Mântuitorului,
Mântuitorul a primit-o ca o credință foarte puternică. Și vedem că în momentul în care El îi dorește vindecarea acestui bolnav, nu îi spune că sau ca în alte cazuri, ridică-te sau alte cuvinte, ci iertate îți sunt păcatele tale. Și de aici tragem această concluzie că cel care a venit bolnav, acel slăbănoc, era bolnav nu numai cu trupul, ci era bolnav și cu sufletul. Și ca întotdeauna bolile trupești sau neputința trupească vine după bolile sufletești. Atunci când noi suferim de o patimă sau de păcate grele, atunci Dumnezeu lasă ca diavolul să ne trimită asupra noastră și neputințele trupești. Vedem că acest slăbănoc care a fost adus de prietenii lui și prin credința lor spune că s-a însănătoșit, s-a făcut bine, vedem că acest slăbănoc a primit ca răspuns de la Mântuitorul pentru cerința lor, întâi iertate sunt păcatele tale. Prin iertarea păcatelor ne dăm seama că a primit și vindecarea trupească. Această minune care a sfârșit-o Mântuitorul o avem și noi ca argument în fața celor care sunt acelor sectanți sau secte care au apărut după anii 1900-1800, deoarece ei susțin că nu-și au rostul nașii la botez. Noi, cei care suntem creștini ortodoxi, știm că din moși strămoși s-a lăsat această rânduială, deoarece copilul nu poate să-și mărturisească credința lui, fiind foarte mic și inconștient de faptul ceea ce se face, ce tare se administrează asupra lui. Sunt puși acei nănași sau acei martori care țin lumânarea la taina Sfântului Botez, mărturisind credința copilului prin rostirea simbolului de credință sau a crezului, acele articole care sunt numite simbolul de credință sau mărturisirea credinței noastre, acești nași își mărturisesc credința lor și totodată mărturisesc credința copilului care este viitorul lor fiu, pe care îl primesc în ocrotirea lor din acel moment, punându-se ei ca intermediari între cei de jos și între Dumnezeu, fiind cei care vor da răspuns până la vârsta când el va fi conștient de faptele care se săvârșește, fiind cei care vor răspunde pentru faptele acestui copil. Ei bine, pentru credința nașilor se administrează taina Sfântului Botez sau prima taină asupra copilului care este inconștient de faptul ce se face asupra lui. La fel și aici, prin credința celor patru inși care îl purtau pe acest bolnav, Mântuitorul dăruiește vindecare celui bolnav. Și vedem o asemănare foarte apropiată, o asemănare dintre taina Sfântului Botez la noi, adică rolul nașilor în taina Sfântului Botez, și rolul acestor bărbați care îl purtau pe acest bolnav pe pat și pentru credința lor, care erau siguri că dacă vor ajunge cu el în fața Mântuitorului, va fi vindecat. De aceea au mers aceste încercări să urca pe acoperișul casei și au dat drumul celui bolnav în mijlocul mulțimii, în fața Mântuitorului, cu credința că neapărat Dumnezeu pentru credința lor îl va vindeca. Totodată trebuie să lăsăm, mai iubiți credincioși, că această Evanghelie este specifică perioadei în care ne aflăm. De ce? Pentru că vedem că pentru credința la mai mulți, Mântuitorul dă vindecare acelei persoane. Și în felul acesta ne dăm seama că rugăciunea mai multora este ascultată de Dumnezeu. Spune Mântuitorul că dacă se vor aduna 2 sau 3 și se vor ruga în mijlocul meu și eu voi fi alături cu ei. Sau vedem alte cazuri, sau în alte situații, apelând cu rugăciune la Dumnezeu, cei de pe pământ au săvârșit minuni. Mântuitorul a săvârșit minuni sau Dumnezeu a săvârșit minuni prin rugăciunea cuiva. Vedem Sfântul Apostol Petru, în Faptele Apostolilor, când a fost prins și închis de iudei,
La un moment dat a fost închis și a fost pus sub 4 străji, câte 4 persoane. 4 străji îl străjuiau și cei care îl cunoșteau, Apostolul Petru a scris mai multe epistole către comunitățile de creștini, unde propovăduia el, scria scrisori. Și atunci, aflând cei care îl aveau ca episcop sau ca tată duhovnicesc pe Sfântul Apostol Petru, aflând că este închis, se rugau în biserici atunci, pentru că era prigoană, se rugau în catacombe sau în biserici sub pământ, subterane sau în locuințe unde nu știau iudeii și rugându-se, zice că Îngerul Domnului se arată Sfântului Apostol Petru și spune să se ridice și să se ducă să plece din închisoare. Și atunci îi pică de pe mâini toate catușile sau cum se numesc, astea care le dat lanțurile de pe mâini și se ridică și ușa se deschide la temniță. Și el trece prin mijlocul celor care îl păzeau, ostașilor, și ei nu-l obțin. Și atunci lui se pare că e vis ceea ce vede el. Și mergând așa, îl scoate afară din cetate și când ajunge într-o uliță, zice că dispare Îngerul Domnului. Și atunci își dă seama că Dumnezeu, pentru rugăciunile celor care se rugau pentru el, Dumnezeu l-a eliberat și a scos din mâna lui Erod. Această mare minune și alte minuni vedem când pentru rugăciunea cuiva se dă vindecare cum învierea fiului văduvei din Nain și alte cazuri pentru rugăciunile cuiva Dumnezeu găsește de cuvință ca să vindece sau să ajute persoanele. Ne dăm seama că rugăciunea la mai mult, rugăciunea comună numită, este foarte de folos și de ce am spus că este specifică perioadei în care ne aflăm, deoarece suntem acum în perioada postului mare, când să căutăm în credincioși, să fim cât mai des în biserică, să fim cât mai des la rugăciunea comună, care este astăzi, în sfârșit, Sfânta Liturghie, care este cea mai mare rugăciune de pe pământ, care ne-a rămas de la Mântuitorul Hristos. Noi facem ceea ce se săvârșește pe Sfântul Altar, pe Sfânta Masă, frângerea pâinii, care și Mântuitorul, la cina cea de taină, a săvârșit-o. Noi o preînchipuim, dar totuși facem această Sfântă Liturghie și facem aducerea aminte de lucrurile care s-au săvârșit atunci la cina cea de taină. Deci să ne stăruim, iubiți credincioși, să stăruim în a fi permanent în biserica la Sfânta Rugăciune, mai ales că suntem în perioada aceasta când căutăm să ne curățim sufletele noastre, să ne curățim precum ne curățim trupurile și casele noastre, așa căutăm și sufletul nostru să-l curățim, pentru că așa curați fiind prin taina Sfântei Spovedanii, a mărturisirii, ca poruncă avem mărturisiți-vă unul altuia păcatele voastre și vă rugați unul pentru altul ca să vă vindecați. Spune în epistola Sfântului Sobrănișească Sfântului Iacov. Mărturisiți-vă unul altuia păcatele voastre și vă rugați unul pentru altul ca să vă vindecați. Vedeți că mărturisindu-ne păcatele, primind această taină a mărturisirii, ea este și spre folos trupesc, spre vindecare și sufletească și trupească. În felul acesta, această curățire care o facem în această perioadă ne este de folos pentru ca în felul acesta să putem întâmpina slăvita zi a Învierii. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu ca adunându-ne totdeauna în biserica, în casa lui Dumnezeu, locul de rugăciune, pentru că biserica este locul unde ne adunăm noi creștini ortodoxi și ne rugăm lui Dumnezeu pentru iertarea păcatelor noastre și a semenilor noștri. Totodată să nu uităm că rugăciunea este necesară în tot locul, ca nu cumva venind Mântuitorul, venind Dumnezeu și cercetându-ne să se afle candela noastră stinsă, candela credinței noastre. De aceea vă îndemn oricând în această perioadă, pentru că ne stărim să postim și cu trupul, să postim și cu stomacul și suntem mai ușor spre a ne ruga, pentru că îmbuibarea pâinticelui sau mâncarea prea multă aduce la mai multe păcate care nasc alte păcate, iar în perioada postului, fiindcă suntem mai ușor, pentru că respectăm această poruncă de a posti cu stomacul, ne face mai ușor
a îndeplini porunca lui Dumnezeu de a ne ruga neîncetat. De aceea vedem și acasă, în familie, în felul cum ne rugăm noi, de exemplu viu la copiii noștri. Felul cum noi ne închinăm, așa și copiii noștri în urma noastră ne vor imita. Și fără cuvinte, spun mai dată, educăm duhovnicește copiii noștri. Prin felul cum noi ne închinăm, prin felul cum noi postim, prin felul cum noi facem milostenie. Copiii noștri ne copie pe noi, ne imită pe noi. Totdeauna caută să facă ceea ce face tatăl sau mama. Așa că noi, prin ceea ce facem, educăm și în felul acesta avem o ușurință mai târziu când copiii noștri vor fi de vârstă, când vor înțelege ce bine aduce aceste fapte sau aceste calități care le au și Dumnezeu atunci revarsă din harul său peste copiii noștri și peste familia noastră. Și în felul acesta suntem scutiți sau suntem apărați de celelalte greutăți și nevoi ale vieții acestea. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu, ca în ceea ce facem să aducem slavă lui Dumnezeu. Și astăzi, de asemenea, sărbătorim de Sfântul Grigorie Palamar, acest ierarh care s-a aflat ca arhiereu din Tesalonic și fiind o persoană care totdeauna a căutat ca turma sa să-și o ducă spre mântuire și cu ale lui Sfinte rugăciuni ne dăjduim la Bunul Dumnezeu că Dumnezeu se va milostiri spre noi și ne va rândui mântuire sufletelor în vecii vecilor. Amin.